O curtezană de lux a micului Paris punea pe jar inimile bărbaților doar privindu-i. Povestea prea frumoasei Zaraza, una dintre cele mai dorite femei din perioada interbelică, răscolește și acum. Cu toate că azi numele ei este sinonim cu frumusețea și feminitatea, la fel de adevărat este și faptul că, dincolo de povestea romanțată care a ajuns la noi, fata despre care vorbim era una dintre cele mai cunoscute prostituate din Bucureștiul interbelic. Bărbații se îndrăgosteau imediat de ea, mai ales că era și destul de inteligent. Cu toate acestea, era cunoscut faptul că Zaraza nu se îndrăgostea niciodată. La vremea respectivă, scena muzicală a Bucureștiului era dominată de câțiva cântăreți, printre care Maria Tănase, Zavaidoc și Cristian Vasile. Fiică a unui boier grec și a unei țigănci pe nume Didina, Zaraza era descrisă ca având un farmec și un exotism ieșite din comun, buze senzuale, părul lung și negru, dat din belșug cu ulei de nucă. Mereu plină de viață, tânăra făcea furor prin localurile de altă dată, alături de cei mai bogați și celebri bărbați. Ea obișnuia să poarte o rochie verde praz, cercei lungi și mari, și pantofi împodobiți cu strasuri. Era o apariție care tăia răsuflarea bărbaților și stârnea invidia femeilor. Interpretul celebrei melodii Zaraza a cunoscut cele mai înalte culmi ale succesului în perioada interbelică, dar și cea mai joasă treaptă a decăderii sub regimul comunist. Într-o seară banală de toamnă, în anul 1928, îndemnat de rugămințile fierbinți ale amicilor, un modest student la conservator urcă pentru prima dată pe scena unei crâșme de lângă gara de nord. A fost momentul în care cel care avea să devină cel mai iubit al acelor vremuri și să dăruiască lumii poate cea mai frumoasă piesă de dragoste a epocii Zaraza, a știut că iubește scena și nimic altceva. Ca un tango i-a fost și viața amoroasă, pasională cu iz de tragedie. Prima dezamăgire în amor a venit odată cu Francesca Frangula, o tânără care și-a părăsit soțul pentru a se arunca în brațele artistului. Cristian Vasile a înscris-o la Conservatorul de Artă Dramatică, i-a lansat cariera și a luat-o de nevastă crezând în iubirea ei sinceră. Fericirea conjugală n-a durat prea mult. După ce trubadurul și-a dat seama că Francesca nu era interesată decât de banii lui, a divorțat. Cristian Vasile ar fi cunoscut-o pe Zaraza la localul Vulpea Roșie de pe Lipscani. Unii au spus despre Zaraza, catalogată la vremea respectivă, că ar fi fost cea mai frumoasă femeie din București. Descrisă drept o prostituată de lux, deosebit de frumoasă, se spune că a pierit tânără, ucisă de un om plătit de un admirator gelos, iar lăutarul care era îndrăgostit nebunește de ea, i-ar fi înghițit cenușa. Cristian Vasile a început să cânte pe scena unei cârciumi dintr-o întâmplare nebunească pentru a impresiona o femeie. Dar odată ce a deschis gura în fața publicului, și publicul a deschis ochii asupra lui și nu l-a mai lăsat să-i scape. Cariera sa a fost tot atât de strălucitoare în ascensiune, pe cât a fost viața sa personală de haotică și nesăbuită în declin. Petrecerile înlănțuite, alcoolul, tutunul și drogurile și-au spus până la urmă cuvântul asupra lui. Însă, între momentul începutului ascensiunii și momentul sfârșitului declinului său, Cristian Vasile a trăit o viață plină cu bune și rele, o viață cu adevărat de așternu pe hârtie într-un roman. La cârciumă, Zaraza nu avea cum să treacă neobservată, grație frumuseții sale răpitoare. Se spune că înnebunea bărbații doar privindu-i. Povestea Zarazei este una tristă. În anul 1944, Zaraza își întâlnește marea iubire pe Cristian Vasile, devenind deja celebru al acelor vremuri, alături de Titi Botez, Zavaidoc și alții. Zaraza a avut o relație cu Cristian Vasile timp de 2 ani. Însă frumoasa curtezană, căreia Vasile i-ar fi dedicat tangoul cu același nume, i-a atras atenția și lui Zavaidoc,
un alt muzician cunoscut al vremurilor. Povestea de iubire dintre Vasile și Zaraza s-ar fi încheiat brusc în octombrie în anul 1946, într-o seară în care femeia pleacă să cumpere tabac pentru iubitul ei și este ucisă de un țigan tocmit de Zavaidoc. A fost găsită a doua zi cu gâtul tăiat. Distrus de durere, Cristian Vasile ar fi zăcut în beție zile în șir, ba chiar ar fi mâncat cenușa Zarazei cu lingurița și ar fi vrut să încheie socotelile cu viața, turnându-și terebentină pe gât. N-a murit, însă i-au fost afectate corzile vocale. Alții susțin însă că povestea Zarazei este pură ficțiune construită pe seama unei melodii de tango, interpretată de Cristian Vasile și compusă de fapt de un argentinian în anul 1929. În anul 1939 începea al doilea război mondial, iar România era, alături de Ungaria și Finlanda, aliată a Axei. Perioada de aur a Europei, a Bucureștiului, dar și a lui Cristian Vasile, erau pe sfârșite. Trubadurul s-a înrolat pe front în echipele artistice, a ajuns până la Don, dar dezastrul militar l-a adus din nou în țară. A plecat apoi pe frontul de vest. A revenit la București și a fost angajat la un mic restaurant de lângă Cismigiu. Atunci au apărut primele semne de boală. Respira greu și obosea, slăbise foarte mult și abia se mai ținea pe picioare. Diagnosticul TBC. A fost dus la Sinaia, unde a zăcut bolnav în grija familiei și a fost la un pas de moarte. Marele Cristian Vasile, vedeta muzicii ușoare, cel din lumina reflectoarelor, aplaudat, bisat, aclamat, admirat, era nevoit să trăiască la pat. Murea câte puțin în fiecare zi. Rost de boală, se hrănea doar cu amintirea unui trecut glorios. Deși i se făcuse recomandarea de a sta numai în poziție orizontală, era deseori găsit stând în fotoliu cu ochii umezi. Alteori privea cu orele pe ceam. În anul 1950, Cristian Vasile și-a revenit, însă nu s-a mai putut întoarce la cariera strălucită pe care o avusese din cauza comuniștilor. Se spune că a refuzat să se supună directivelor de partid. N-a vrut să cânte pentru Gheorghiu Dej și pentru Stalin, iar pentru aceste acte de rebeliune a plătit prețul. A fost aruncat într-un con de umbră. Deși i s-a propus să fugă din țară la Paris, Cristian Vasile a preferat să rămână în România, încercând să facă ceea ce știa mai bine, să cânte. Pe lângă boala de plămâni, Cristian a mai suferit o paralizie a corzilor vocale și o boală de inimă. După o lungă suferință, interpretul Zarazei a murit în iunie 1974 la 66 de ani. Înainte, a cerut să nu îi se pună cruce inscripționată cu nume pe mormânt. Dezamăgit de oameni, lăsați să se zbată în uitare și sărăcie, aceasta a fost răzbunarea lui. A spus că dacă va mai însemna ceva pentru oricine, atunci acela care va dori să-i afle cu adevărat povestea, îl va căuta și îl va găsi. Solistul și-a dorit ca nimeni să nu cunoască povestea măririi și decăderii lui.